Luțeafirul de Mihai Eminescu. Piar Mâneaște, Toma Enache. Ca tu permitu, așa sfățea, judicând dieta aflată, dit soi de-a miră bâna nefeată, stea umșată. Maș ună la părinți era, pirifană, șambară, icoană tu băseare-ți ea, șlună tu steale afoară. Sau umbra grenzelor de plochi, s-așuță de-o stambroastă, că te firidă iu tu coși, Luțeafirlu adastă. Mutrea n-aparte, cum toamări, în țapă jileceaște pe trimburatele cărări, pamporii-lăi urseaște. Ază ul mutri, mâni năpoi, ia foc a ei hicate, el ți-o mutri a hânti joi, lovrearea ale feate. Cum ea picoate s-a întrupa, frăm te-ai chireat un ghisi, ti dorul lui și inima și sufletul i s-a prinsi. Și soia pireaște el când amurzaște afoară, strălaiul mur de la castel iu ea vaseasă troară. Și pe dinăpoi, pe ceapa ei ajunse tuși în casă, de gleța înțase, de scânteli, năpiră sfații plasă. Și când tu crivate steasi în drept, fitica te duneare, îi mută mâinile tu piept, îi înclide ochi din iare. Și de tâielie nălunină, pe trup cade versată, pe ochii mări și încliși țimină, pe fața ei turnată. Ea ul mutreaș ca râdea, el tu hilii trimbura, că ți-a hânda tu isnidea, un suflet dolie ti sadra. Și canda zbura cu el tu somn, și ca suschiraș greu îi ghinea. Lei vrute pisti noapte, domn, câți nu ghini, ghinu aua. Luțeafir, Imir, zdipunai, s-ar-chiușiri pe-una rază, tu casă-și minte s-apireai și bana-ni luminează. El asculta învirnat și-a scapiră de vreare și s-aruca ca sfulzirat, s-a hundusea toamare și apa își fu plăscânit, vârliga s-ar cuteaște, dit ahândos ne-a răzvuit, pirifan Johnny creaște. Anarga treații ca tu pragu, pi marzina ale geamii, și tu mână țănii un ciumagu, ți-n plinui de călame. Părea un tineri voivudă, cu per de malmă moale, un vinit veștul se anudă pe anumirile goale. A umbra faței tu hilii e albă ca nățeară, un mort mușat, cu ochii ei ți-a scapiră în afoară. Dit haua mea, vin multu greu, ta-s țavdu aclimarea, și țerul este tatea meu și dada mea e mare. Toată ludici ta zimsti vedu tu crivati, ti puși cu amel sirin și bani luai dit api. Inu steau, maș niheamă, lasă-ți câșoara tau, eu hiu Luțeafirul din zeană, stifacu în veastă nau. Tu-și tupălate de mergeane, zbânăm ieta chirută, jduneaua tută dit ocheane, cu vreare va te ascultă. Cât himușat, cum maș tu isu,
un angel am văzut, ama pictorul la tău descris, nu ascalcu e tatută. Ai strainile și zboară xeane și fără de bana scapiri, că eu ei și mor tu tine și mi-a stalia ta lipirii. Trecunățu și alții trei și ca piscutii de hine luțeafirlu pe supra ei cu arazile sirini. Ea sminduia la el tu somn, tu minte să-și-l aducă și dor de-a chimatlor domn tu inimă o anciupă. Luțeafirimir zdipunai, s-ar chiușiri pe una rază, tu casă și minte s-apireai și bana îi luminează. Cum el dit țer o aduchi, de pidimos aluntă și de-a vigra țerul a hurhi, tu locul iu se astupă. Tu aer, pirii, slăghiti, dumneaua o acățară și dit pădzile descurfusite, da cap un Johnny afoară. Pilaia percii ca dihită, căruna ar dispare și-a zbuira pe minduită și banii fățea tu soare. Dit laiu savan dizvilit, ies marmorei brață, Ine-a învirnat și ca minduit și galben e tu față. Ma ochii mări, alor neati, a hânda el i-a prinde, dau lângori dip agiunate și în pline discutide. Dit haua mea, vini multu greu, sti avd și-ai starad, și soarele e tata meu, și noaptea mi-a stidad. Hinul la steau, dip niheamă, lasă-ți cășoara tau, eu hiu luțeafirul din zean, stifacu în veastă nau. Tu per ți mal mă luai, sacați căruni de steale, tu a mea lițeruri îți dai pirifană ca iale. Cât himușatul, cum maș tu is năstrigă o-am vizut, ama pitorul la tău descris, nu-a calcu eta tut. Îi cicânesc de atâl dor, tu chep a mea licoarde, i-a greacă ochii mări și mi mor, mutrita ta mi arde. Ma, eu cum-ți depun la tine? Nu vrei ta-ți bați tu minte, că moartea nu-i timine și că tine o ai dininte. Nu caftu zboară uidusite, nu știu cum să hurhesc, cu atali sunt achicăsite, maș mine nu aduchesc. Ama m-ați vrei că rună ți-s umplă vrearea ghine, pe loc tine depună ta-s mori isa cu mine. Îi cafți ta-s mora oa, ta-ți dai una bășară. Mă voi să știi de totăna că-și vrearea ne-a stimare. Va-s fiu dit amărtei fapt, va-s iau altă arad, de etli tuti hiu ligat, ma voi ta-s mi dizleagă. Și fugi canda de dipchiru, te vrearea unei fete, sfreaze dit locul ți-l avu cu zălile nicate. Tu idia oară,
Cătălin spârâia cu crescut în casă, ți bagă tu putirii inima oamenilor la masă. Ficior ți țăni dinapoi fustăini de amiroane, un doci aflat și ici de soi, ama cu ochi de lamni. Și fațele aroșlea, dar de capul lui șarhare. La Cătălina bagă oară și uveaglie cu mirare. Mații și mușate semn șaname soardă piră. Cătălin toras videm cara să ajută mira. Și strinze agonia pe sumsin, și tu și din oară. Ți vrei ăla, Cătălin? N-ai lucrător de oară. Ți voi? Voi nu hi cihtisite și pe una minduiară. Să arăți, mi-a lași tu bitisite să-ți iau mașină bășare. Hăbare la nu am ți chiar, nu-mi cârtea, du-te în aparte, că de luțeafirul de țer mi-l ia un dor de moarte. Te înveți ca să nu știi cum sfeațe tută vrearea. Nu am cace-mi te amărti. Aravdă, stai pe halea. Cum ghinitorul acață tu pădurii, pugliei cu lațul, așa pe brațul meu s-archiușiri, să-mi strinzi știni cu brațul. Cu ochii încărfusiți tu oară, tu ochii mei s-armâni. Când va t-analți de sânsoară, stipinze de tcălcăni. Când fața o plec în ghios, a ta smutrească zeana și să ne mutrim cam avărtos și cu vreare tută bana. Și ca să te pitrundă sigur agapea ți-a învițaș, când va ti baș mi-a doa pirtinii înapoi să-mi bași. Ea îl mutrea pe cilimean ca ciudusită și aspărată și cu namuzi și angătan taha nu-l va și-l caftă. Și mi zi zesi: din nic te șteam pe tine, tu bândurai, te țiva dip, te uidusești cu mine. Ma un luțeafir ți-a piri dit Isihia și Cretă, dar fără marți în țări, toa marea a gârșetă. Ascumta în cade pleoapa, în pline de plânzeare, așa cu treamburi trați și apa, cu năs tu ordinare. Ghilicii de ahântă vreare, amel caimo sul chiară, ma tut strădzenia în sare, să nu-l ajung vărnoară. Cu arazi gleț și-a învirinat tricu, dit lumea ți-l desparte. Tu, inimă, valțăn, ștuieta iu, chiru, ahânt n-aparte. Te-ațea dzălele însărată, ca-și crete și pon de arini, ma nopțile scuhare aflată, ți nu aduchescu de-ugini. Hină, fetică, ți-s sadar, hai să nu frânzem de thoară, nu va năști bătorul în bar și numai va năchiară. Își va hin fronin ca doi sâmți, ni vătămați ca doi trandafili, va-ți fugă dorul de părinți și ghislu de luțeafili. Părănii luțeafirlu, stindea lui arichi tu țer, căiuri din mii de ani vedea și cum tu minută cherul. De ghios un țer când ai aflat și pe supră alt țer cu steale, părea fulgir nicurmat ți turbă pe tuiale. Și dit a hausului păți și-a vigra de el ieșea, vedea tu prutile arăți lunini cum scăpira. Și izvorând a lui lua înfășor născântea mări duruti, a zboairă, mădu în calar pe dor, să agărșească tuti, tuti. I-a ajunsi noare bitesită și nu acață praxi în tropi, și chirolul geaba sarea împulisită, zda cap to aerului grochi. Nu-i țiva, ma candaiasti năseate ți-lusuzi, țiva ahândos ți-unzeaște cu agârșerile surdi.
De-a hapsea ietul ei însălăi, tate, dă-mi cale de taradă. Și-a lăvdat te dai masii, jduneaua tută zveadă. Caftă-i dumizale, iți doară, ma dă-mi nă altă soarte, că izvurhii ți dan afoară, bană de-adun cu moarte. Ni moartea cu al ei piră, sloai și cu jerul de sumploape, știi tu te este să-i îndădeai năsate de agape. Dit haos dumizale mi-a drai, și tu haos voi tu este sate, și dit arihate mi-amintai, mi-o seate de arihate. Hiperion, ți de tata himă, dai cap cu altă duneau, nu caftă ciudita zhină cu trup și numă din neau. Vași om vresi, sânzești cu alor far, ma sardă oamenii de ei, să amintă oameni iar. Ei mașa îndreg tuvint, iese și zboar. Când unde află un murmint, spură de unde dar. Ei maș steale au de tihi și-a putrusiri de soarte. Noi nu avem chiro, ni adhi și nu aduchim de moarte. De-acolo dușeaste scrisa, bânează ază ți moare. Și un soare, masul măcă chisa, va da înapoi alt soare. Canda te tot în asaflară, și tu soni, moartea-i paști. Tu-ți de moarte să amintară, și mor ta scaftă soarte. Tine, Hiperion, nu chieri, eu ți ți-a scăpitat. Caftă-mi prota zburar, vrei minti învițat, vrei să fârhească boața țea, ți după ei cântare, să alunte munței cu pădurea și nisiile toamare. Vași, tu fapte va ne spuni puteare fără zmiei. Ia locul tut cu măți l-aduni, slăfați a mirării. Pamporle tut îți dau avut, ascherea sfudza largă, pistea mări și pe locul tut. Ama de moarte, snoare. Știi că ai vrei să mori. Mutrea, ia-ți calea de ația, că te primând prin nori, ta-ți vezi cum e luhrie. Tu locul ți tu țerul avea, Hiperion s-a lasă, și dip ca ieri el ahurhea lunina să-și uvearsă. Himu când dat-o amurdzătă și-a întunic în afoară. Da cap luna îmbunată și va mină apa iară. Va îngreacă cu a ei scântei, tu-ți ponghi de gârdini, sum cărună grea de tini și dea doi tineri singuri. A lasă în capul meu pisin, l-a vrut ta să-ți bagă, să ne învilească cu araza de sirin, dit ochiul tău de frangă. Cu glieți și mâhii lunina da, să ne alagă iți minduită, ta zvearsă isihie ta prin noaptea mea friptă. Pe supra meu tini veagli, vindica rana că hi Johnny, hi prota vrea rețin sideade și gisla meu dit soni. Hiperion videa de-a înalt ciudia ta lor față. Mizi un braț de guș arcat și-a luat cățătul braț. Aniurism de lilici ghini și cade ca năploaie dulți pe fruntea lor de cilimeani cu perce și cu cusiți. Ea
îmbitată de vreare, analță ochii, vede luțeafirlu, fără zorii, lângorile lideade. Luțeafir, Imir, zdipunai, sarchiușiri pe una rază, tu minti și tu păduri-ți dai, dă-i tihi, luminează. El trembură ca altiori, pe zenuri și tu păduri, băga de calii isiși nori, îi mină cătămealuri. Manoare scadă cum cădea, toamări de-a codea înalt. Ți zori vezi, om ticeva, maca și eu em altul, bânând a tu parei streși, m-aș tihea văi soarte. Eu hiu tu locul eu mi-apreși un gheț fără de moarte.